Bună ziua, mă numesc Cristina Câmpenu. Vom vorbi despre plata salariului la termenul stabilit în contractul individual de muncă. Se poate acorda spor de vechime retroactiv pentru o perioadă de 2 ani? Răspunsul oferit de specialiștii portal codulmuncii.ro este următorul. Conform articolului 40, alineatul 2, litera C din Codul Muncii, una dintre obligațiile angajatorului este să acorde salariaților toate drepturile ce decurg din lege, din contractul colectiv de muncă aplicabil și din contractele individuale de muncă. Potrivit articolului 160 din Codul Muncii, salariul cuprinde salariul de bază, indemnizațiile, sporurile, precum și alte adaosuri, iar potrivit dispozițiilor articolului 166 alineatul 1 din același cod, salariul se plătește în bani cel puțin o dată pe lună la data stabilită în contractul individual de muncă, în contractul colectiv de muncă aplicabil sau în regulamentul intern după caz. Astfel, cum putem observa, sporurile fac parte din salariu, iar angajatorul are obligația să plătească salariul cel puțin o dată pe lună. Data la care se plătește salariul se înscrie în contractul individual de muncă în conformitate cu mențiunile cuprinse în capitolul J.4, salariul din modelul cadru al contractului individual de muncă aprobat prin OMMSS 64/2003 cu modificările și completările ulterioare respectiv. Datele la care se plătește salariul sunt. În consecință, dacă angajatorului, potrivit contractului colectiv de muncă aplicabil sau contractului individual de muncă, îi revine obligația să acorde salariaților sporul de vechime, obligația trebuie îndeplinită la termenul scadent înscris în contractul individual de muncă. Dacă obligația nu a fost îndeplinită la termenul scadent, se naște dreptul salariatului la acțiune împotriva angajatorului cu privire la drepturile salariale, precum și cu privire la daunele rezultate din neexecutarea în totalitate sau în parte a obligațiilor privind plata salariilor, drept care se prescrie în termen de 3 ani de la data la care era datorat în conformitate cu prevederile articolului 171 alineatul 1 din Codul Muncii republicat. Însă, nimic nu se opune ca angajatorul să își îndeplinească de bunăvoie obligația neîndeplinită la termenul scadent.